Vremea caldă și umedă, în special în timpul verii târzii, este un loc de reproducere perfect pentru sporii care provoacă această boală. Pete maro închis apar în jurul vârfurilor și marginilor frunzelor, răspândindu-se spre mijloc, zbârcind și putrezând frunza. În același timp, sporii fungici albi se dezvoltă pe partea inferioară a frunzelor, în jurul leziunilor, iar pe tulpini se dezvoltă și alte leziuni brune. Frunzele și tulpinile se negresc și putrezesc rapid, iar planta se prăbușește. Sporii sunt eliberați în vânt și se răspândesc rapid pentru a infecta plantele vecine. De asemenea, sunt spălați în sol, unde pot infecta tuberculii de cartofi, provocând putregaiul roșu, maroniu, direct sub pieliță, care se răspândește lent spre centrul tuberculului. Ploaia abundentă spală sporii fungici ai ciupercii în sol, unde iernează. Boala persistă și în tuberculii de cartofi infectați, lăsați în pământ sau pe grămada de compost. Uneori acești tuberculi cresc în anul următor pentru a produce lăstari infectați care eliberează spori fungici în vânt pentru a infecta noi culturi. Există puține lucruri pe care le puteți face pentru a salva o cultură infectată, așa că oprirea bolii înseamnă să luați măsuri de precauție pentru a reduce șansele ca boala să atace cultura. Plantați cartofi de sămânță sănătoși, fără boli, recoltele timpurii, culese înainte de cel mai rău sezon al bolii, au mai puține șanse să fie expuse. Pe vreme uscată, udați plantele dimineața, astfel încât orice umiditate de pe frunze să se poată evapora în timpul zilei. Apă doar la baza plantei. Rotația culturilor ajută la prevenirea acumulării de spori ai bolii în sol și evită plantele infectate care cresc din tubercul de cartofi care au fost omiși în timpul recoltei de anul trecut. Când sunt gata de recoltare, asigurați-vă că ați dezgropat până la ultimul cartof, astfel încât boala să nu aibă unde să se ascundă în timpul iernii. Pulverizați culturile de cartofi cu un fungicid de protecție înainte de a apărea semnele de mană. Începeți din luna iunie, mai ales dacă vremea este umedă. Pulverizați din nou după câteva săptămâni pentru a proteja noua creștere.